whatever. No. Hello. Thank you. Și astăzi vă voi fi prezentatorul dumneavoastră acestui spectacol minunat. Bună ziua! Eu sunt Elisa Maria Dobrescu. Sunt elevă în clasa a 4-a la școala gimnazială Ioan Mare din Canabăi. Și astăzi voi fi prezentatoarea acestui spectacol. Mama e singurul spațiu din univers unde rămâi neschimbat, desăvârșit, așa cum ai venit pe lume. Mamele ascultă, primesc, primelesc, așteaptă, dăruiesc, vindecă. Lângă ea vrei să auzi din nou povești pe care le știi deja pe de rost. În oglinda ei te recunoști așa cum nu te mai știai privi, așa cum numai prin lentila iubirii poți vedea orice făptură. Să ascultăm astăzi cum elevii clasei a 4-a închină mamei iubirea prin cântec. A mother's role is the only realm where one stays unchanged, complete. Mothers listen, receive nurture, wait, give, heal. At your mother's side, you crave to hear, yet again, the stories you already know by heart. You see yourself in her eyes in an entirely new light. That like only her love allows us to see everything in this world. Today, let's hear the 4th grade students and the lead singer, Miriam Mihai, show their love to their mothers through a song.
Clasa pregătitoare e în prag de sărbătoare. De când școala a început, 100 de zile au trecut. Suntem școlari de 100 de zile. Mare lucru e, vezi bine. Vrem, putem și reușim. Habiți școlărei să fim. Ce-a fost greu s-a dus ca vântul și acum citim ca gândul. Calculăm, cântăm, dansăm, modelăm și ne jucăm. Ne-am înarmat cu de toate, facem totul ca la carte. Elevii clasei pregătitoare, cu ajutorul părinților, vă vor încânta cu lucrările pe care le-au realizat în cinstea celor Bucuroiu. Am realizat mama mea un balon cu Spider-Man. Spider-Man este un erou, salvează lumea, So his name is Andrei Ștefan, and he and his mother have worked together on his board about Spider-Man. Bună ziua, dragi prieteni! Azi este marți, 7 martie 2023. Iată timpul ușor trece, numărăm din 10 în 10. Astăzi toți voioși să fim, 100 de zile sărbătorim. Împreună cu mama mea am realizat 100 de steaguri. I'd like to tell you all that today is Tuesday, 7th of March, and that they're celebrating 100 days of school. And together with her mother, she worked on a board with 100 flags. Pentru că sunt pasionat de mașini, am ales ca prezentarea mea să fie despre 100 de mărci de mașini. Prima siglă auto a fost folosită în 1885 pentru Mercedes. Alături de Audi, BMW, Rolls-Royce, Infiniti, Great passion for cars. So he has there the marks of different brands of cars. The first brand of car dates back from 1885 and belongs to Mercedes. That's actually one of his favorite cars, together with Rolls-Royce, BMW, and Audi. Eu mă numesc David și am făcut un copac care e din concord, care au florit, cum au florit noi, după 100 de zile de școală. David, and he made a tree out of popcorn, which has bloomed after 100 days of school. Eva,
Eu am realizat această lucrare deoarece țara mea e România și oriunde vei vedea roșu, galben și albastru, știi că este țara mea. Ea are câmpii mănoase, dealuri înalte cu mândre flori, izvoare limpezi, răcoroase și un cer albastru fără nori. Has the colors of the flag of Romania, which should remind us wherever we go and we see these colors of Romania, of our country. The yellow stands for the fields of grain, and the blue for the sky and the water. Numele meu este Gheorghe Eliza Gabriela și sunt elevă a clasei pregătitoare a școlii gimnaziale Ion Mare, Vulcana 2. Am realizat această lucrare împreună cu mama mea din hârtie colorată pe fiecare fund. Am realizat un mic desen, așa cum fiecare copil este unic în felul lui, așa și fiecare fulg este diferit. Fulgii sunt aranjați sub forma unor aripi. Întindeți aripile și vezi cât de sus poți dura, nu-ți fie teamă să zbori spre mari succesuri la care aspirăm. Au trecut 100 de zile de școală din viața de școlar, zilele frumoase cu activități interesante, alături de colegi minunați și de doamna învățătoare cea bună și răbdătoare. Vă mulțumesc! Feathers. Each feather has a drawing that is unique to remind us that just like every child is unique, so is every feather. The feathers are in the shape of wings to remind us to fly high, to always reach for success. And she'd like to thank her teacher for all of the help in doing so. Eu, frunzele aplicate în copaci zboară niște fluturați pe copaci, copacul se uită în jos și se urcă niște gărgărițe și copacii are ochi. His drawing is of a tree with falling leaves and ladybugs that climb all the way up. The tree also has eyes. That's nature watching over us. Mă numesc Ionuț. Sunt acasă pregătitor. Am confecționat un foaie soia de porumb. Da. De foaie de porumb și semințe de foaie soia. For you all. Sara Ioana a realizat un balon cu aer cald și
100 de zile de școală au zburat precum un balon prea iercat. Și cele ce vor veni le așteptăm cu inima și cu mintea deschisă. Sarah is showing you a hot air balloon to tell you that the 100 days of school have flown by in a hot air balloon. That we are waiting for the next days with an open heart and an open mind. Mi te scuze, cer scuze, este foarte emoționantă și da, este prima oară pe scenă. Am realizat, deși au trecut cele 100 de zile de școală, am cules 100 de surprize. So understandably she's very nervous, but for the 100 days of school she has collected 100 surprise toys. Și-am făcut un copăcel din frunze și cu fum. El reprezintă informațiile acumulate într-o 100 de zile de școală. A tree out of leaves, and they represent the knowledge that they have accumulated throughout the 100 days of school. Where she created a fairy that's blowing towards us all 100 letters and numbers. Eu mă numesc Ioana Segheru Beatrice. Am arizat cu mama mea un curcubeu, un curs cu croș, un iepuraș și o casă cu un soare. Și sunt din hârtie colorată, din asturi, din leuștean și niște floricele din hârtie și bețete cribituri și porumb și bețele de la cribituri și poate de porumb și copac la poveriș. Village, of a house in the village. She has a rainbow, a bunny, clouds made out of cotton wool, a sun made out of corn, a house made out of matchsticks, and she also used herbs for the fields.
condus de doamna profesoară de muzică Viorica Mihalache, cor înființat anul acesta în cadrul Căminului Cultural din comuna vecină și prietena Bogdana Pandele, ne vor încânta cu câteva melodii bine cunoscute. Omul cu suflet curat, dar ar naiba în tine dragoste și Ioane Ioane. The Pandelana Singing Group, under the leadership of music teacher Miss Viorica Mihalache, is a core establishment this year, part of the community center of our neighborhood community, Bogdana Pandele, a long-standing friend. They will entertain us with several well-known songs, such as Omul cu suflet curat, dar am naiba în tine dragoste, Ioane, Ioane.
mele. Viorele toporaș, albinuțe fluturaș, totul e întinerit, noi vă spunem bun venit! Soare, soare, mândru soare, cu lumina lucitoare, întâlnite razele să încălzească văile, florile să înflorească, primăvara să sosească. Suntem norice cu primăvara, cu mii de toporași, cu gheocei și soare și alai de fluturași. Eu sunt soarele răsare și sunt bun cu fiecare. Dă căldură și lumină, cresc florile în grădină. Treziți-vă, dragi floriceni, și frumos să vă gătiți. În curând vor veni la noi albinuțe, roi și roi. Că sunteți denunate florilor adevărate, fruiți-le și pe noi, acolo în horă lângă voi. Noi suntem fluturași și mici și drăgălași, prin văzduh zburăm, printre flori dansăm. Am zburat de floare în floare până aici, la serbare. Eu sunt regina stupului, clasă albinelor. Prin câmpii și prin răzoarele, dând din floare în floare, căutăm pe floricele să adunăm de la tine. Suntem norii cei pufoși, plimbăreși și zgomotoși, stropim grădina de flori cu apă din stropitori. Toporaș noi ne numim și ne place să florim. Pentru soarele auriu, primăvara timpuriu. Eu sunt alt și mititen și mă cheamă Iocel. Sunt frumos și alungheană din țară și atunci primăvara. Artista frumoasă și jucăușă, primăvara după mine mă aduce și pe Sunt o gingașă la lea, toți sunt de partea mea. Sunt o floare admirată de toată lumea lăudată. Mama mea e primăvară și mă cheamă Lăcrămioara. Sunt sora lui Gheocel, gingaș sunt ca ea. Eu sunt draga zâmbilică, bucălată frumușică, cu ciorchinii pline de floare, răspândesc o dulce boare. Am mirosul parfumat, vouă să vă fac pe plac. Soarele din ceruri a trimis lumina. Norii cei zburdalnici au udat grădina. Florile să crească și să înflorească. Haideți cu toții să dansăm și să ne bucurăm, că mândra primăvară este la noi în țară.
să se ferească de lupul care are acum un pui, pe care îl învață să vâneze. Dar scovițele sunt neascultătoare și nu le este teamă de lupul cel rău. Oare se vor împrieteni și se vor juca împreună? Little Green Riding Hood, a short play, fifth grade. Little Red Riding Hood has three adventures different. The Little Green Riding Hood. Little Red Riding Hood tells them to steer clear of the wolf that now has a pup he's teaching to hunt. But the Riding Hoods pay no attention and do not fear the big bad wolf. Will they become friends and play together? Again, you only answer perhaps.
rugăciune să ne întărești, Maica celor sfânți, să nu ne doară dorul de părinți, să nu ne doară jalea ce apune. Îmbracă-te în haine de lumină și arată-ni-te în măreția ta. Mărie, Maica Domnului și-a alină vina celor fără vină.
azi mă uit așa. Ui, să-i mulțumesc că am norocul să fii tu mama mea. Zâmbești și, Doamne, cât îmi place. Stai lângă mine, mamă, și spune ce mai faci. Zâmbești și, Doamne, cât îmi place. Stai lângă mine, mamă, și spune ce mai faci. Au venit la șezătoare fete mândre din popor, cu legende și povești de pe plaiuri românești. Ca la orice șezătoare se prind toate în hora mare, hora noastră românească, și ne joacă să trăiască. Cea mai mândră dintre ele, cu părul făcut tineri, ca și mândrul soare și cu ochii de cicoare, bate pasul mai cu foc și nu stă o clipă în loc. Și când cel privește, fața îi se înroșește, inima îi bate tare, prinde aripi ca să zboare. Soare o zărește și se miră niciodată. N-am văzut așa o fată frumoasă și flăcărată. După ce zborat se oprește în loc o fată și uitându-se în zare se întreabă. Ce să fie asta oare? Vedeți, fetelor și voi, o minge strălucitoare ce se apropie de noi. Nu e o minge, e un fecior cu un chip strălucitor ce din cer ușor coboară, fără aripi, fără scară. Nu fi oare un zburător? Dacă nu-i cu supărare, să mă învețe hora mare. Fata cu păr auriu, cu obraz trandafiriu, care adesea mă privește și inima mă scolește. Cum te cheamă, Sânziana? Mulțumesc, primite soare, vei veni în depărtare, bucuroasă te privesc, în horă să te vorbesc. Niciuna nu știa unde soarele era, mai departe a plecat și de primăvară a dat. Iar acea
asta l-a condus unde-i soarele ascuns.
viața. Dacă rog dumneavoastră, voită la fereastră, crește dimineața, Thank you. Bună ziua, numele meu este Roxana, eu sunt membru al asociației Block Start, o asociație care ne-am propus să scoatem copiii în aer liber, să facem diferite activități, activități de outdoor, ceea ce implică și acest proiect Erasmus și ne bucurăm să ne avem alături de noi, să putem arăta prin intermediul dumneavoastră ceea ce înseamnă activitatea outdoor pentru copii, activitatea în aer liber cu a folosi elemente din natură spre a relaționa om-natură și nu om-tehnologie, așa cum se întâmplă în ultima perioadă. Avem destul de multe activități de mers cu copii în pădure, spre exemplu. Astăzi vom merge într-un spațiu pe care noi îl numim la nivel de Vulcana Băi, Poiana Bucuriei. Este un spațiu dedicat inclusiv altarelor de cununie, se fac cununii acolo și vom face niște acțiuni cu colegii noștri străini pe diferite joculețe, cum ar fi ridicare de zmee. Domnii profesori de matematică vor avea niște jocuri cu specific matematică, dar care se vor desfășura tot în aer liber. Apoi un fel de caută comoară prin pădure, anumite elemente ascunse, unde copiii vor fi puși efectiv să meargă prin pădure, să caute în baza unor indicii anumite alte indicii și din aproape în aproape să descopere comoara respectivă. Cine va găsi primul toate indiciile va primi și un premiu, bineînțeles simbolic. Apoi mâine avem o deplasare în aer liber în zona Branului, unde vom merge cu ei și îi vom învăța să se dea cu sania, cu placa, așa cum facem noi. Pentru că în general toată lumea se duce la schi, la snowboarding. Hai să vedem și cum e să te dai cu o sanie tradițională românească sau chiar cu acel lighean sau celofan. De ce nu? Mulțumesc frumos! Bună ziua! Daniela Luca este numele meu. Sunt profesor de limba engleză la școala gimnazială Coresi din Târgoviște și coordonez de foarte mulți ani departamentul de scriere și implementare, proiecte interne și internaționale. Suntem astăzi la partenerii noștri din școala gimnazială Ion Mareș Vulcana Băi într-un proiect Erasmus K201. Fac o paranteză și vă spun că în cazul nostru scrierea și implementarea de proiecte a început undeva în 1997. Am acumulat experiență, am încercat să ne identificăm nevoile comunității școlare și să depunem proiecte despre care credem că ne-au ajutat să ne atingem niște obiective, în special cele care nu pot fi atinse prin curriculum, prin programă școlară. Pandemia, de exemplu, ne-a prins cu 4 proiecte în implementare, 2 proiecte K201, 2 proiecte K229, dar proiectul de față este coordonat de britanici. Sunt partenerii noștri mai vechi, noi suntem la al 3-lea proiect K201. Se vorbește mult despre competențe transversale, dar noi, din punctul meu de vedere, încă insistăm pe competențele cheie. Prin Outdoor Education and Teaching Methodology noi ne-am propus să ne angajăm toate resursele și să mergem în sălile de clase fără pereți, ceea ce ar fi pentru copii, cred, un plus. Dincolo de parteneriatele internaționale, proiectele K201 în care am fost au adus un lucru extraordinar pe care noi n-am reușit să-l facem până la momentul ăsta.
să cunoaștem foarte, foarte bine școli din județ. Cât de important este un astfel de proiect pentru elevii români? Dacă ne gândim că la acest moment cele mai multe dintre proiecte și mai ales acreditările Erasmus permit unui număr din ce în ce mai mare de copii să călătorească în Europa, să cunoască alte sisteme de educație. Eu cred că sunt extrem de importante. Eu cred că sunt extrem de importante și e ideal ca ele să se plieze pe programul de dezvoltare instituțională a unei școli și să urmărească particularități de vârstă, nevoi, interese. Rămân proiectele parte din viața școlii. Eu cred că toate școlile din Dâmbovița care au primit parteneri, care au mers în mobilități, au fost de fapt cei mai buni ambasadori ai țării și ai sistemului de educație din România. Ce urmează? Ce proiecte pe viitor? În cazul nostru, suntem în primul an de acreditare Erasmus, e o acreditare valabilă până în 2027, ceea ce înseamnă că facem cerere de finanțare în fiecare an. În aplicație noi ne-am propus niște lucruri, life skills, digitalizare. Avem un flux de 40 de profesori și de elevi pentru acest an școlar. Suntem în proces, suntem la momentul în care am conceput toate documentele de procedură de selecție, atât pentru profesori cât și pentru elevi. Urmează sunt foarte mulți furnizori de formare în Europa, deci trebuie să-i găsim pe cei mai buni pentru noi și să dăm copiilor șansa de a merge la activități și de a învăța să învețe, că tot vorbeam despre competențe transversale, de a le stimula creativitatea și imaginația. Vă mulțumesc și eu. Ok, păi și eu trebuie să-i pun întrebările? Da, în engleză și eu răspund în engleză. Păi ce întrebări să-i pun? Păi despre eveniment. Păi stai... Păi stai puțin. Okay. Well, I'll start now. Yeah. Outdoor. Sorry. We have 3 partners, Wales, Romania and Greece, and we try to develop new lesson plans, new ways of teaching by using the outdoors. So we want to from Wales with Romania and Greece, and what we are doing is visiting each other, learning from each other, and also experiencing each other's cultures. In this mobility that we are living this week, we also have brought pupils from Greece and from Wales, so that they experience the Romanian culture and the Romanian educational. They experience the Romanian culture and the Romanian educational system, and they also learn from our partners in Romania. Another thing. Today we are in Vulcana Bay, and we've had this beautiful performance with all.
coming here today are from the Swansea area, South Wales. We have Morriston, Bishopston, and also part of the project is Townhill, which unfortunately couldn't be here today. Perfect. What's your name? My name is Ruben Chapela, and I represent International Links Global in Wales. Thank you. Sunt povestit despre eveniment. Evenimentul la care participăm astăzi este mult așteptat din două motive. Odată pentru că proiectul nostru, care a debutat în 2020, nu s-a putut derula cu întâlniri față în față, așa că ne așteptam cu drag oaspeții. Și cu atât mai mult cu cât se întâmplă în săptămâna aceasta, când sărbătorim și mamele, am împușcat doi iepuri odată, zic așa, și am oferit un spectacol tuturor. Evenimentul acesta de multiplicare este de o anvergură, pentru că avem foarte mulți invitați, atât cei din proiect, din Țara Galilor și din Grecia, cât și alți profesori de la școli din Turcia și din Spania. Ce vom face noi astăzi, în partea a doua a evenimentului, vom povesti, de fapt, ce s-a întâmplat în acest proiect, cu ce rezultate ne-am ales și dorim să ne împărtășim și celorlalți colegi prezenți astăzi rezultatele proiectului nostru. Cât timp vor sta vizitatorii la... Vizita se desfășoară pe parcursul acestei săptămâni. Au nimerit bine așa în prag de mărțișor. Vor vedea toate tradițiile noastre de primăvară. Vor merge atât la școala Coresi din Târgoviște, ai căror parteneri suntem, și școala Bezdead, tot partener din județul nostru. Și ce vreau să menționez este că în urma acestui proiect, deși este un proiect european și am cunoscut foarte mulți oameni străini, ne-am apropiat foarte mult noi aceste școli din Dâmbovița și e ciudat lucru să faci un proiect european și să ajungi să-ți cunoști vecinii mai bine decât credeai vreodată, să rămânem și prieteni în urma acestui proiect. O să-i duceți și pe meleagurile vulcanene? Bineînțeles, deci astăzi activitățile au loc la Vulcana Băi, iar așa cum v-am spus, au avut loc la Coresi, au putut vedea Curtea Domnească, iar joi merg la Bezdead și evident solicitarea lor numărul 1 a fost să-l vadă pe Dracula. Vor merge și la Brad mâine. Manuela Gheorghe, de la Școala Gimnazială Ion Mareș Vulcana Băi, coordonator de proiect.